Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem un nou membru în familia Zenfone și anume Asus Zenfone 5Z, care este aici, în fața mea. Dacă nu mă înșel, cutia de la Asus Zenfone 5 este puțin mai mică. Cătălin, mulțumesc. Da, după cum puteți observa, cutia de la 5Z este puțin mai înaltă și diferența dintre ele două, că 5-ul are turcoaz, 5Z-ul are gold. Dar voi lăsa cutia deoparte și haideți să o desfacem pe aceasta. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Pentru început, avem un plic pe care îl voi da la o parte. Îl voi deschide și înăuntru găsesc cheița pentru sertarul SIM, maculatură și în această folie o carcasă transparentă. Voi scoate telefonul de aici, îl voi lăsa deoparte, iar înăuntru, uite, cam încăpățânată cutia asta, ce pot să spun. Așa. Avem un încărcător, cablul USB tip C, o pereche de căști și dopuri de rezervă. Și atât. Voi face curat pe masă și voi porni telefonul. Și datorită colegului meu Cătălin pot să fac chestia asta instant. Așa. Am făcut curat pe masă și ce pot să spun? La prima vedere ambele telefoane arată identic. Au aceeași culoare, amplasamentul camerei este în același loc, la fel și cel al amprentei, iar display-ul de pe față este la fel. Asus Zenfone 5Z împărtășește aceeași configurație ca și fratele său mai mic. Display-ul de 6,2 inch cu aspectul mai puțin întâlnit de 18,7 pe 9 cu breton a rămas și el la fel. Camerele de pe spate de 12 megapixeli respectiv 8 megapixeli împreună cu selfie camera de 8 megapixeli rămân neschimbate. La fel și bateria de 3300 mAh, specificațiile pentru conectivitate Bluetooth 4G și Wi-Fi rămân de asemenea și ele în aceeași formulă. La capitolul software, telefonul rulează tot sistemul de operare Android 8.0 Oreo, peste care Asus a adăugat interfața Zen UI. Poate vă întrebați care este diferența. Ei bine, am ajuns în final și la ceea ce face 5Z să fie diferit. De data aceasta, procesorul este mai voinic, iar memoria RAM a suferit și ea un upgrade. Vorbim despre un octa-core Snapdragon 845 ce are 4 nuclee la 2,7 GHz și 4 la 1,7. Acesta este ajutat de acceleratorul grafic Adreno 630 și de cei 6 sau 8 GB de RAM în funcție de modelul ales de voi. În testele sintetice, telefonul s-a descurcat foarte bine și anume în Geekbench 4 a scos 2457 de puncte în single core și 8979 de puncte în multicore, iar în AnTuTu Benchmark 264.648 de puncte. Acestea fiind spuse, Asus Zenfone 5Z este practic un model pe steroizi al lui Asus Zenfone 5. Performanțele sunt mai bune și ultima informație pe care am citit-o legată de acest telefon pe internet este că cei de la Asus vor să facă un OTA upgrade, adică un update pe care îl poți descărca și instala fără să introduci USB-ul în telefon. Acest update este îndreptat mai mult către cameră, adică vei putea să tragi cadre în format RAW sau vei putea să te bucuri de o calitate mai bună a camerei, deoarece ei spun că saturația, contrastul, inclusiv HDR-ul va funcționa mult mai bine. Plus, vor fi îmbunătățiri software și pe partea de Wi-Fi. Dar pe cine interesează? Pe noi ne interesează camera, nu? Haideți să vorbim și despre alternativele acestui produs, deoarece în prețul de 2500 de lei putem să găsim și alte telefoane care oferă exact aceeași performanță, doar că, de exemplu, OnePlus 6 oferă un look mult mai premium față de acest telefon, este construit mult mai bine și are o experiență Android mult mai apropiată de cea stock, sau Xiaomi Mi Mix 2 sau 2S, care are la fel un design premium și este mai ieftin decât ăsta. Deși are aceeași performanță, ecranul este fără notch. Așadar, în funcție de preferințele fiecăruia, în jurul prețului de 2500 de lei se poate regăsi și OnePlus 6 și Mi Mix 2S. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uitați să verificați descrierea pentru prețul actualizat și linkuri utile.